invitat alături de mine pe cea care vrea să aducă un omagiu munților Carpați. De ce anume lor? O să ne spună imediat chiar Viorica Lupu. Bună seara, draga noastră! Bine ai revenit în platoul nostru! Din munți, de acolo, de unde vii? Salut! Salut! Salut, bine ai venit! Ia loc pe canapea. Voi observați schimbarea ei? Nu este îmbrăcată în costum popular de când te-am văzut pe tine așa, draga mea. Dar bine ți stă. Mulțumesc. Dar cum ne-ai venit în costum? Păi, ce să zic, câteodată ne este și nouă dor să mai venim la emisiuni, pentru că la evenimentele private sau de familie sau la sărbători, îți dai seama că suntem îmbrăcați și noi, ca și toți oamenii. Dar cel mai mult știi ce îmi place? Când mă duc undeva îmbrăcată într-o ținută elegantă și toată lumea zice, wow, ce bine arăți, toată viața te-am văzut doar în costum. Exact, aceleași reacții am avut-o și eu și cei de acasă, probabil, dar artiștii noștri de muzică populară mai au și rochii femeile, iar bărbații mai au și costume elegante. Dar și să știți că artistele femeile, artistele de muzică populară arată foarte bine. Deci... trebuie să ieșim și așa câteodată. Da, ați văzut ce silueta, pentru că de obicei în costumul popular nu se observă atât de bine silueta. Ea este mai da, voluminoasă și catrinză și când mai pui două peste două. Da, da, și adaugă și volum și ani și... Da. Te învelești. Totuși, ce predomină mai mult în garderoba ta? Rochile de seară sau costumele? Costumele. Că-s de lucru vorba. Da, vorba costumele asta. Sunt multe. Chiar zilele astea m-a întrebat cineva câte ei am și am stat și m-am gândit peste 50. Deci, cred că... Doamne, da, 50 da. Și m-aș scăpa eu într însele. să da. Aleg vreo două. De fapt, ție îți place să pozezi foarte mult și am văzut și pe rețelele de socializare unele dintre proiectele fotografice pe care le faci. Mi-a plăcut foarte mult unul dintre ele. Haideți să vedem împreună cu toții despre ce poze vreau să vă povestesc și să vedem de unde totuși a apărut ideea acestei sesiuni foto și vreau să te întreb, de unde ai găsit coasa? Tu știi, acosi! Să știi că coasa am luat-o de la un vecin, de la Cricova. Mulțumesc pe această cale că mi-a împrumutat-o. Și eu când eram mică mergeam cu bunicul la cosit, pentru că el cosea, avea foarte multe lanuri și cosea iarbă, după aia o întorceam până se făcea fân. Și mie atunci în copilărie mi se părea că așa e de simplu, știi, dai cu coasa și e simplu, știi. Recunosc că am încercat eu fiind copil de câteva ori, dar nu prea mă lăsa bunicul, că totuși e periculos. Securitatea, da. Și acum la ședința foto, înainte să începem procesul de a face poze propriu-zis, am încercat să fac un pic de repetiție. Și ai mutotolit-o pe jos, cam așa. Este greu, da, este greu. Trebuie să ai o ținută și coloana vertebrală trebuie să stea într-un anumit fel, pentru că altfel se duce coasa în pământ și nu e chiar așa de simplu, deci e tot un fel de sport. Da, mă descurc, chiar, nu chiar atât de bine cum, dar mă descurc. Chiar citise pe undeva că, de fapt, cositul este ca un adevărat sport și aproape toți mușchii corpului sunt antrenați în acest proces. Iată, vedem și câteva cadre din backstage, din momentul filmărilor. Da. Să știi că eu de fiecare dată scoteam doar pozele, adică postam doar poze și la ultima ședință foto acum în vară am zis că trebuie să fac și un video neapărat, un fel de making of, ca oamenii să vadă cum se lucrează la un proiect fotografic folcloric, pentru că artiștii de muzică ușoară sau din jazz au mai făcut chestii de genul ăsta, în populară nu prea s-a făcut și atunci am zis că suntem puțini oamenii care lucrăm, adică sunt eu fotograful și de fiecare dată am o prietenă care mă ajută. Și am zis că trebuie să arătăm oamenilor ce înseamnă, cum se petrec lucrurile, mai ales că noi suntem foarte plini de viață așa și eu sunt foarte veselă și de fiecare dată când lucrăm se lasă așa cu multe zâmbete, nebuneală, deci multe și am observat cele mai reușite poze care rămân așa și adună cele mai multe like-uri sunt cele făcute așa deci neplanificate, pentru că eu înainte de a merge la o ședință foto, totdeauna mă gândesc, încerc să-mi schițez niște idei, uite, o să facem o poză așa, alta o să facem așa, alta așa și cele mai frumoase sunt cele neplanificate, deci... Exprom, din alea de improvizație. Câte ei ai avut? Pentru că am văzut două ținute. Da, am avut două ei, da, de fapt două ținute, pentru că am schimbat și accesoriul din cap. Sunt două accesorii de cap, unul verde și unul galben și amândouă sunt barizuri foarte, foarte vechi.
adunate, culese așa de prin satele noastre, mai exact din satul bunicii. Și ce să zic, am optat pentru costume din zona Moldovei, Bucovina, pentru că în celelalte ședințe foto de până acum am luat din colecția mea, am ales costume din alte zone. Uh-huh. Am avut din Ardeal, din Maramureș, Ținutul Pădurienilor și așa mai departe, Oltenești iarăși. Aici am zis că trebuie să fac ceva ca la noi. Cu... Autentic. Da, da, da. O pincă cu tot. Tot ca la noi, ai făcut și un videoclip. E despre munții Carpați, dar nu e filmat chiar în Carpați. Păi, chiar m-am gândit la asta, să știi, că ar fi fost o opțiune să iau camera de filmat și să mergem în Carpați, dar noi nu avem Carpați aici și atunci mi se părea oarecum banal sau nu știu cum să zic, pentru că interpreții, colegii mei din România care scot piese, ei își filmează munții pentru că ei sunt de acolo și eu am zis de ce să fug după ceva ce nu este la noi și am mers la Orhiu Vechi acolo sus, pe deal, locul ăla vestit unde merge toată lumea și este un loc foarte știut de toți. Și am făcut un videoclip destul de simplu, pentru că am ales să nu merg pe o regie foarte complicată, dar la fiecare strofă din piesă să am un alt costum, respectiv celor trei zone mari românești, deci Moldova, începe cu Moldova la prima strofă, după care urmează Transilvania, am un costum de Ardeal, și Țara Românească, exact principatele care s-au unit și am zis că trebuie să merg pe o chestie mai simbolică, dacă pot să zic așa, pentru că iarăși să fac o regie de asta era prea, cred că prea obișnuit, știi?